oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi ne vom juca niște Minecraft, seria de survival. Deci, astăzi ne vom juca Minecraft, v-am spus deja, și vom construi ceva foarte mișto. Sincer, mi-am făcut un... Băi, așa, hai că l-am omorât, experiență. De asta, pickaxe. Am decât un pat, am craftat două. Bă, nu știi ceva, nu mai. Așa, am două pickaxe-uri. O să revin când mai craftești câte ceva. O să distrug casa asta. Casa asta a fost așa foarte nașpa. O să construiesc o casă a chesturilor. Bine, pa, la revedere. Ne vom vedea în câteva secunde. Salutare, oameni buni. Haideți că am revenit. Am construit casa. Deocamdată a ieșit cam așa. Sper că v-a plăcut. Apăsați pe butonul de like dacă vă place. Așa, să punem și patul pe care l-am pus. Așa am vrut să-l pun. Băi, așa, ok. Bine, la revedere. Ne vedem la următorul filmuleț de Minecraft. Pa, prieteni!